și chiar credeți în ce spunea acolo, că ce ferie era și ce... Repet, mi-ar place să aibă dânsul dreptate, dar nu găsesc argumente prin care să spun că e așa cum spunem. Și nu mai întrebați de cuptoare, că Holocaustul nu înseamnă cuptoare. Indexul limbii române, știți ce înseamnă Holocaust? Ce înseamnă? Ce înseamnă? Arderii total. Asta înseamnă în dicționarul... Dom'le, păi asta înseamnă în limba greacă, da? Arderea totală a bucăților de carne care se dădeau zeilor. Asta e limba greacă. Holos caustos. Înțelegi? De aici vine soda caustică, soda care arde. Un cuvânt grec. Holos și caustos. Asta nu înseamnă că Holocaustul din al doilea război mondial însemna arderea totală a evreilor. Holocaust înseamnă și împușcarea lor și deportarea. E tot un fenomen al Holocaustului. Serios, ia uitați-vă în Dex să vedeți. Dar atâta timp cât nu s-au stabilit dacă haideți că uitați, erați acolo și o să ajungă microfonul și la... Am audiat de curând, deci, conferințe despre intelectualii de azi, cum privesc ziua de mâine. Am avut șansa să fiu alături de două categorii interesante de intelectuali, cei care fac campanii electorale și cei care fac publicitate. Cred că îi unește o viziune comună în care spuneau că suntem într-o societate, așa cum spuneați dumneavoastră, cu un rol covârșitor media. Ideea lor era că, practic, un politician se vinde astăzi așa cum se vinde un detergent. Mă interesează părerea dumneavoastră și puteți să pun întrebarea care o puneau și dânsii cu foarte mult interes. Cum vedeți Europa de mâine, în condițiile în care poate nu mai avem grijă a granițelor, dar acestea se modifică mult? Mulțumesc. Hai să luăm mai multe întrebări și răspundem. Vă rog, aveți acum întrebare. Nu, ăsta, mă descurc. Aș prefera ca întrebările, dacă se poate, să fie legate de tema conferinței, da? Mulțumesc. Aș vrea să dau răspunsul. Nu, asta n-aș vrea, dar cum permite. Nu, îi spun doar de programul de la Iași, strada Alexandru 14, 1938, da? Și cu asta nu chiar. Mulțumesc tare mult. Dacă aveți întrebări pentru invitații mare, da. M-ar fi interesat foarte mult, domnilor profesori, să fi intrat puțin mai mult în amănunt în ceea ce privește dezvoltarea economică a României din punctul sau pe baza educației clasei politice din perioada, să zic, eu aș începe cu 1881 de la Carol I și terminăm cu 1940. Pentru că din ceea ce eu am citit, ceea ce cunosc, 80% din ceea ce astăzi vedem în România, ca și construcții, drumuri, tuneluri, căi ferate și așa mai departe, podul de la Cernavodă, toate s-au făcut în perioada aia. Prima cale ferată, București-Giurgiu, 1882, dacă nu așa rămâne, 84. Clasa politică actuală, după părerea mea, și aici vă rog să extrapolați dacă sunteți de acord, față de cea interbelică, domnule Cioreanu, spuneați că nu prea sunteți mândru de aducerile aminte. Nu vreau să mândru, mă las să rege. Vă las. N-am nostalgia perioada. Nu am. Nici eu n-am, că n-am trăit în perioada aia, dar... Nici n-aș fi poate sunt eu un pic romantic. Sau mai mult. Dacă toți sunteți romantic, duceți-vă la 1880. Era mai bine. M-aș fi dus la 1859. Bine. Sunt absolut convins. Absolut convins. Acea clasă politică era nesuperioară. Nu știu. Am un răspuns la chestia asta. Am un răspuns la asta. Aveți? Da. Da. Vreți să vă dau pe scurt? Ia citiți pe Eminescu să vedeți ce spune de cei mai mari oameni politici ai României. Și pe Eminescu l-am citit și pe care. Mă uit la amândoi și mă uit în oglindă. Sau Caragiale, apropo, da. Așa. Ce Caragiale scria despre Văcăroiu? Caragiale scria Despre Văcăroiu sau despre Adrian Năstase? Caragiale, iertați-mă, dar vorbea despre generația politică de la sfârșitul secolului ăla. Că el era într-un partid și liberalii erau un alt partid. Eminescu la fel. Eminescu mătura pe jos cu cine? Cu Eugeniu Carada, care noi astăzi îi facem statuie. Cu Cea Rosetti. Da, bun.
Redactorul Deci, șef al să știți că niciodată Nu românii... mai bătura pe jos cu Eminescu, dacă e să ne... Aoleu, să nu credeți povestea aia cu Eminescu ucis de Maiorescu. Să nu cumva să credeți chestia aia bazaconii. La persoană, domnule Ciuga. Hai, domnule, că l-a ajutat. Bine, dacă mai aveți... Bun, am înțeles. Haideți, Îmi cer dacă scuze mai că... aveți întrebări. Mulțumesc. Acolo era Hai să mai luăm o întrebare și după care... Pentru domnul Cioroianu, dacă nuanțele nu s-au stabilit, sunt românești sau nemțești, și certitudine avem că a fost din partea românilor. Și știm cu toții că în perioada... Da, cu evrei. În perioada 39-45, administrația românească și centrală și locală, știm că a fost cu o puternică influență germană. Deci, e greu să cred că românii au... Da, înțeleg. Hai, domnul. Mă numesc Victor și, da, mulțumesc. În legătură cu, pentru că suntem încă în ianuarie, cu ziua lui Eminescu, ziua națională a lui Eminescu, o întrebare pentru domnul Cioroianu. Dacă ați fost în Berlin și ați găsit vreo placă că pe acolo au trecut Eminescu. Eu am fost, am căutat și n-am găsit. Adică marile personalități care noi le avem nu au fost apreciate sau nu se face și de alte popoare cum facem noi cu vârfurile altor popoare, care le estimăm, le apreciem și le luăm cultura ca atare. Adică, de asemenea, nu numai Eminescu, și alte personalități ale noastre, cum ar fi Enescu, Ciprian Porumbescu, nu sunt apreciate de alte popoare la valoarea lor adevărată. Doar de asta ați colindat lumea și ați văzut și cunoașteți și alte aspecte. Eu am fost în Berlin și am văzut, adică am căutat aceste locuri și în alte părți și nu am văzut semne cum sunt la noi pentru alte personalități. Dar ce am văzut și m-a surprins, am văzut în Berlin, în centru, un cimitir uriaș pentru evreii căzuți acolo. Marmură foarte multă, Holocaustul, pentru care germanii au plătit scump, dolari grei pentru evrei omorâți. Dacă l-au făcut, ce să mai... Ce mă surprinde este că, deci, am citit undeva și ca istorie vă rog să confirmați, dacă bunicul lui Hitler a fost evreu. Poate este adevărat, bunicul lui Hitler. Și Hitler nu a murit așa cum se zice, ci a murit a trăit. Subiectul nostru era... Păi, tocmai legat de cultură. Nu mai aflat ceva nou. Cum a murit Hitler? Păi n-a murit. A trăit până la adânci bătrânețe, până la 83 de ani. Mulțumesc. Hai că răspundem la amândoi la asta. Mai luăm până sau? Uite, domnul. Da, vă rog, a spus domnul profesor Barbu mai devreme de o scrisoare a lui Noica din 83 către prietenul din Germania. Așa se chema textul. Da. N-am înțeles în ce sens a spus chestia asta. Nu credeți că era prețul pe care și l-a asumat să-l plătească? Credeți că era convingerea lui? El singur a spus că n-a avut vocație de martir. El nu era un luptător în sensul brut al cuvântului. Pregătirea și originele lui nu-l făcea un luptător în sensul brut al cuvântului. El era un luptător în planul ideilor. El s-a aliat târziu mișcării legionare. N-a fost cucerit de la început de personalitatea lui Nae Ionescu, îl considera capotin la început, eu așa știu. Și asta vreau să mă lămuresc cel puțin pe mine. Mulțumesc. Și mulțumesc. O să încep cu ultima întrebare, un răspuns scurt și sper cât de cât lămuritor. Nu cred că a fost un text conjunctural, așa a făcut noi ca cu ochiul regimului. Credea cu adevărat, pentru care în același volum românesc în care a pus și acest text despre Europa, face un soi de istoria metafizicii
și consideră că societatea secolului 20, societatea occidentală, greșește fundamental sau e într-o stare fundamentală de eroare tocmai prin eliminarea metafizicii din viața publică sau eliminarea metafizicii, ca să fiu mai exact, ca criteriu de judecată al practicii umane. Ori spune acolo texte mai puțin faimoase, dar care sunt consonante cu ideea asta, Europa untului contra Europa spiritului, care ar fi înflorit aici în România lui Ceaușescu, probabil la Păltiniș, la el și în prietenii lui. El credea sincer, filozofic vorbind, dincolo de regimul politic, așa cum crezuse și la începutul anilor 40, că într-adevăr partea asta de lume și cu precădere, dar nu exclusiv România, e un soi de ultim bastion al metafizicii, care pretutindeni și-a epuizat resursele spre nenorocirea speciei umane. Și să știți că nu era singur. E un schimb de scrisori între, nu mai știu acum că mă întrebați, n-am mai reflectat de mult la lucrurile astea, între Emil Cioran și cred chiar Noica, scrisori care au fost publicate însă târziu, în anii 90, la editura Humanitas, deci erau scrisori private, în care Cioran face considerații oarecum similare, dar spune că bastionul metafizicii nu e România. El, mă rog, avea resentimentele lui față de această țară de țuică și glod, așa a numit-o într-un text celebru. El credea că America Latină ar fi ultimul bastion, că acolo s-a mai păstrat această prospețime metafizică a naturii umane. O mai poți găsi, sunt mai proaspeți, mai ingenui latinoamericani. Dar vedeți, aceeași generație, același tip de lecturi și același tip de convingeri, sigur. Eu cred că noi, că ar fi scris același lucru și dacă comunismul ar fi căzut în România în 1979, nu în 89 și ar fi trăit, ar fi supraviețuit. Dezvoltarea economică a României, pe scurt, dacă e legată de calitatea unei elite, sigur că e legată de calitatea unei elite și mai e legată de ceva, și anume de rolul statului. România din anii 60-70 ai secolului XIX până la sfârșitul epocii carliste, într-un mod care, sigur, vorba domnului profesor Cioreanu, are suișuri și coborâșuri, dar, care să spunem așa, merge în aceeași direcție. România are o cultură publică extrem de etatistă. Statul e principalul agent economic, e una din criticile care îi se adresează statului român, fie de către liberal mai pur filozofici decât peneliștii, decât partidul lui Brătianu, fie din stânga, critici foarte elaborate și consistente intelectuale, are de pildă Constantin Stere, la adresa statului întreprinzător, statul care mobilizează resurse pentru dezvoltare economică. Aveți dreptate, cel puțin în ceea ce privește infrastructura, deci rețeaua de căi ferate. Nu sunt convins că e vorba de rețeaua de drumuri, dar cu siguranță rețeaua de căi ferate cu doar 2 sau 3 străpungeri spectaculoase, care de altfel au dat naștere unor epopei cinematografice și lirice în anii 50, Bumbești, Livezeli și cealaltă, Salva Vișeu. Rețeaua, inclusiv cea pe care o avem azi de căi ferate, care e extrem de densă în România, e cea pe care
grosomodo, regimul comunist a moștenit-o în 1948 și la care au adăugat foarte puțin. Repet, nu sunt convins deloc dacă ne referim la drumuri, că e exact același lucru. Cred că acolo sunt dezvoltări ceva mai consistente în anii 50, 60, 70, 80. Dacă vorbim de sistemul hidrografic, sigur, foarte puțin s-a făcut înainte de 1945, se făcuse ceva, exista o expertiză, asta este foarte interesant, una a fost pomenit, unul din motivele de mândrie și probabil primul gest de autonomie explicită a lui Gheorghiu Dej față de, evident, puterea tutelară sovietică a fost barajul de la Micas, care e foarte timpuriu, 54 sau 55, și pentru care a declinat asistența sovietică. După ce s-a interesat, a constatat că Politehnica din București are specialiști, are ingineri capabili de o asemenea construcție fără precedent în istoria României. Nu? Și s-a dovedit că există barajul și hidrocentrala până astăzi e făcută de atunci se obișnuia să se spună altă frază cheie a regimului comunist, inteligența tehnică românească, nu? Care, sigur, e tot comparabilă cu alte inteligențe tehnice. Dacă vorbiți de căi ferate, cu adevărat, ele erau suficient de dense, nici, vedeți, și astăzi se plângea ministrul într-un fel, sau sugera acest lucru, că într-un fel e prea densă pentru a putea fi finanțată astăzi, ca să facă să circule trenuri pe rețeaua de căi ferate pe care o avem, presupunând că ar fi fiabilă. Știm că nu e fiabilă, că cele mai multe dintre trasee au nevoie de intervenții consistente la terasamente, că se merge cu viteze inacceptabile pentru secolul 21 din cauza lipsei de intervenție, vreme de 60-70 de ani. Acum trebuie să ne mai gândim la ceva. Regimurile comuniste, dincolo de sistemele de cooperare mutuală de tip CAER, dincolo de deschiderile sezoniere față de circuitul economiei globale, se bazau fundamental pe o viziune moștenită din anii 30, socialismul într-o singură țară, pe o viziune autarhică. Și atunci ceea ce pentru noi astăzi pare extrem de prețios, libera circulație, s-a pomenit presa, de ce se plânge ziaristul român cu precăderi, că nu e zăpadă, că nu e politician la închisoare? Guvernul nu face autostrăzi, indiferent care e guvern, că nu sunt suficiente drumuri, nu sunt bine întreținute și așa mai departe. Deci ceea ce pentru noi astăzi, oameni liberi, într-o țară liberă, într-un bloc de țări în Uniunea Europeană, bazat pe libera circulație a persoanelor, bunurile, noi vrem aeroporturi, gări, autostrăzi, ne place să ne urcăm în automobil și să plecăm de la Iași și dacă suntem conducători auto îndemânatici, plecăm în zor și în puterea nopții ajungem la München. Nu? Și nimic nu ne stă în cale. Drumuri bune, nicio barieră, nu ne oprește nimeni să ne întrebe nimic. Nu era așa sub comunism. De ce să gândiți-vă că în Rusia post-sovietică până astăzi, dacă ieșiți din inelul Moscovei, nu găsiți semne de circulație. Deci dacă nu sunteți profesionist pe tir și faceți drumul ăla Moscova, Nișni Novgorod, că asta e meseria, și vă duceți dumneavoastră sau eu cu automobilul să vizităm Nișni Novgorod, plecăm de la Moscova, nu știm pe ce drum să o luăm, nicăieri nu ni se arată, aia e, cum știm noi, indicatorul, Bubuș, încolo, Vaslui, uși, mister. Nu? Oamenii n-au de ce, oamenii trebuie să stea la locul lor de muncă, cum spunea Ceaușescu pe 19 decembrie,
Întoarceți-vă liniștiți la locurile voastre. Pe 21 decembrie. Asta e, dacă vreți, cuvintele care ar putea să rezume întreaga istoria a comunismului românesc. Stați liniștiți la locurile voastre. Ce vă trebuie să vă duceți la Iași, la Huș, la Bubuș, la și stați, dom'le, acolo. Partidul va da casă, partidul va da loc de muncă. Gata, luați tramvaiul între casă și loc de muncă. Punct. Nu vă trebuie rețele de drumuri, de autostrăzi, de aeroport. Unde să vă duceți voi? Occidentul corupt, mâine se prăbușește. Nu? Deci, e și un factor. Gândiți-vă, am vorbit, împărtășesc lipsa de iluzii a domnului Cioroianu față de această elită. Gândiți-vă că toți cei care au nostalgia anilor 30 se confruntă cu un risc personal enorm, presupunând că ar veni zâna cea bună și cu bagheta ei ne-ar trimite în anii 30, ne-ar trimite unde? Dacă ne-ar trimite într-o familie de țărani sau de mahalagii de la Adjut, vă asigur că ne-am blestemat zilele. Că ne-am dus în anii 30 într-o periferie a Adjutului sau nu știu ce sat, Măicănește, Vrancea. N-am vrea. Într-un discurs l-am mai pomenit pe Carol. Sunt fascinante mesajele lui către Parlament. Și politicul își pregătea, a venit cu planul gata făcut pentru dictatură. A durat 8 ani, dar a fost un șachist răbdător și minuțios. Într-un discurs din ianuarie 31, estimează numărul de cititori activi. Tot vorbește de cultură. Spune, eu sunt voievodul culturii. De ce avem nevoie în țara asta? Avem nevoie de cultură. De ce avem nevoie de cultură? Spune majestatea sa parlamentară. Păi avem nevoie de cultură că trăim într-o țară unde numărul cititorilor activi, măsurat după tirajele cărților, este de 5-6 mii. Deci 5-6 mii de români în 1931, potrivit lui Carol al II-lea, citeau ziare și citeau romane, adică își cumpărau din librărie ultimul roman al lui Sadoveanu sau ultima traducere după Joseph Conrad. 5-6 mii. Populația era cât era în 31? 17 milioane și ceva. Nu cred că ați vrea să trăiți în țara aceea. Ce vă faceți dacă aveți ghinionul să nu fiți între cei 5-6 mii de cititori, adică oameni care au fost la școală, școli superioare, evident, și care au și timp să citească, nu? Ai timp să-ți iei o după-amiază liberă, să iei un roman, Cortesia Papadoabegescu, citești foarte frumos. Cei mai mulți români n-aveau timp. Chiar dacă sigur fuseseră mai mult sau mai puțin alfabetizați. În 1945 știm că 50% dintre români erau analfabeți. Deci unul din 2 români știa să scrie, să citească. Cititori activi 5-6 mii, potrivit lui Carol al II-lea. Poate că subestima, ca să arate că el va avea o contribuție extraordinară și va modifica. Poate nu erau 5-6 mii, poate erau 50-60 de mii. Tot e infim la o populație de 17 milioane. Deci, marea problemă a acestei elite, ca a tuturor elitelor în țări de tipul României, gândiți-vă la Rusia. Dacă vă uitați la Rusia la începutul secolului 20, câțiva ani, 10-15 ani, nu există probabil pe lume o societate, o țară, o societate, că dincolo de, că ne referim la Sankt Petersburg, Moscova, ceva se întâmpla la Kazan, foarte puțin la Kiev, dar Petersburg și Moscova. Nu există probabil vreme de 10-15 ani o țară în care să se fie acumulat atâta creativitate economică. Gândiți-vă că Rusia, țaristă, așa cum era neapărat, tocmai că a ținut un război mondial. Uzinele Putilov erau uzine de tip american. Erau 150.000 de muncitori industriali în Sankt Petersburg, care n-aveau nimic
mai prejos de omologii lor din Chicago sau Detroit. Lucrau pe același tip de mașini. Gândiți-vă că e țara lui Malevici, lui Kandinsky, lui Diaghilev. E revoluția în arte, în literatură, e țara lui Tolstoi. Nu? E o țară absolut splendidă. Dar câți ruși erau implicați într-un imens imperiu, în această extraordinară febră creatoare, culturală, economică, industrială, politică, idei politice, se înfruntau, oamenii aveau proiecte. Probabil ca în România, păstrând proporția, nu 5-6 mii, probabil 50-60 de mii de ruși participau. Deci era Rusia o țară extrem de înapoiată, dar avea aceste insule de o creativitate aproape fără analogie. Vreme, așa cum spuneam, 10-15 ani, probabil că nicăieri în lume, într-o perioadă atât de scurtă, n-avem atâtea genii ale culturii, ingineriei, științei, nu, industria sovietică care face Sputnikul, care face toate, în primul rând, armele celui de avioanele, iese undeva, iese din această elită ingineră, unul de altfel, unul din procesele cele mai dure ale epurărilor e în 1930, unul dintre primele, procesul inginerilor, nu? În care inginerii sunt considerați prea puțin mișcați de ideologie și mult prea tehnocrați, spunem noi, asta nu era termenul pe vremea și ca atare trebuie eliminați, că nu puneau suflet în construcția socialismului, nu punea. Ori inginerii erau formați înainte de 1917 toți. Deci să nu ne aici sunt, cum spunea și profesorul Cioranu, sunt jocuri foarte fine de lentile. E foarte frumos că vorbim de Eminescu, vorbim de Caragiale. Caragiale are la Berlin, dar dumneavoastră știți că există în București casa în care, cred că a venit de vreo 7 ori vreme de câțiva ani, în anii 40 ai secolului celălalt, al XIX-lea, a cântat Liszt. Nu e nicio placă pe casa aia. Tolstoi a trăit vreo 14 luni la București. Era ofițer în timpul uneia dintre ocupațiile ruse în anii 50. Există casa, sigur, e desfigurată, transformată, dar casa există. Nu e nicio placă. Deci asta, dacă nu e placă cu Ciprian Porumbescu sau cu Eminescu la Berlin, nu e placă nici cu Liszt și cu Tolstoi la București, îmi pare rău. Nu, adică nu luați aceste lucruri ca, nu știu, pe o lipsă de apreciere a berlinezilor față de, că nu iubesc berlinezii pe Ciprian Porumbescu sau pe, habar n-am dacă a fost la Berlin, dumneavoastră l-aș cita, sau pe Eminescu. Caragiale știți că și-a trăit ultimii ani de viață la Berlin. Și se pare că a trăit foarte bine, nu știa o boabă germană, dar viața era foarte bună. Era un oraș extrem de modern, Berlinul, în 1908-1910, foarte ieftin, comparabil cu toate celelalte orașe, încă un oraș ieftin și astăzi, dar comparabil cu Paris, Londra, nu știu, la Berlin, viața era o treime mai ieftină, bună calitate, bere bună, carne bună, chirii ieftine și sigur că Caragiale, care nu era un om extraordinar de bogat, avea o mică avere personală datorită. Și era ales să trăiască la Berlin, nu știu, 8-9 ani de viață, până a murit, ultimii ani și a trăit la Berlin. Nu știu dacă e vreo, nici nu știu, da, până în 1902, deci 5 ani a trăit. Nici nu știu dacă mai există casa, dacă e o placă pe ea, nu știu dacă vreodată vreo autoritate românească. Și termin, că nu vreau să... Întrebarea cu politicienii se vând ca detergenție, să știți că e foarte complicat și n-aș vrea să mă încupe. Voi vorbi prea mult și nu-i politicos față de domnul profesor și față de dumneavoastră, oricum orle, dar cum să vă spun, spuneam că elitele noastre, inclusiv politice, vremurilor noastre, și în România și în alte părți, nu e neapărat o maladie sau o patologie românească. Sunt foarte diferite și mai ales elitele politice. O să vă spun o celebră anecdotă care e foarte frumoasă și care e valabilă probabil până în anii 50 ai secolului trecut.
unul din textele fundamentale ale înțelegerii societății britanice, politicii britanice din 1867, al lui Walter Bagehot, se numește The English Constitution. Paradoxal, sunt texte de ziarist, nu e un mare tratat de drept constituțional. El scria la Spectator și în foileton, în 1867, a prezentat fiecare din instituțiile care compuneau structura politică, de la coroană până la administrația locală. Și când vorbește de Camera Lorzilor, spune o poveste care data de la sfârșitul secolului XVIII, dar mai erau oameni încă în viață, la 1867, care păstrau vie memoria lordului Thurlow, Edmund Thurlow, membru al Camerei Lorzilor, lord cancelar, ceea ce însemna a treia persoană după primul ministru, după aceea era, sigur, cancelarul of the Exchequer, adică ministrul de finanțe, și apoi lordul cancelar, un fel de ministru al justiției, dacă vreți. Deci persoană foarte importantă, 20 de ani, și sub Tories, și sub Whigs, el a rămas, ceea ce era remarcabil, carieră politică. Și Bagehot, autorul cărții, ne spune următoarea poveste. Zice, când Camera Lorzilor nu era în sesiune, ducele de Bedford, ducele de Northumberland erau oameni extraordinar de puternici. Practic erau stăpânii comitatelor unde își aveau domeniile, mai toată lumea acolo care conta în afaceri, în politică, era clientela lor. Ei erau. Da. De îndată ce Camera Lorzilor intra în sesiune, lordul Thurlow devenea nemăsurat de puternic. Lordul Thurlow fiind ceea ce am spune noi azi, avocățel. Scârța scris ca pe hârtie, vorba lui. Adică un om pornit de relativ jos, deci nu dintr-o familie aristocratică, avocat și, mă rog, carieră politică, și primise acest titlu de baron și era membru în Camera Lorzilor. Și lordul Thurlow devenea nemăsurat de puternic. De ce ne spune Walter Bagehot? Pentru că el putea să vorbească și ducii nu puteau să vorbească. El putea să rezolve într-o oră ceea ce lor le-ar fi trebuit câteva luni să reușească. Deci, de ce vă spun această anecdotă? Și scuzați, a fost lungă, dar cred că e foarte importantă. Pentru că ea ne dă o cheie a ceea ce înseamnă politica parlamentară, inclusiv politica democratică în primele decenii. Deci, secolul 20, prima lui jumătate. Capacitatea de a vorbi, de a mobiliza, forța ideilor, cuvintele în general poartă idei, ideile schimbă, ideile conving, parlamentele sunt cu adevărat locuri de dezbatere. Dacă știi să vorbești bine, dacă ești mai orest cu alte cuvinte, convingi. Nu știi să vorbești bine, vorba lui Bagehot, lorzii își pierdau toată puterea care o aveau în afara Parlamentului, în Parlament trebuiau să tacă, să facă ce spunea lordul Thurlow, pentru că numai el știa să vorbească și să facă lucruri, cuvinte. E o celebră carte care se numește Linguistic Turn, în 1971, al lui John Austin. Cum să faci lucruri, trebuie și în românește, în zilele noastre. Cum să faci lucruri cu cuvinte. Cum să folosești limbajul pentru a produce efecte practice, inclusiv de infrastructură, de economice. A spus-o de altfel în al doilea mandat Bill Clinton, într-o cuvântare către presă, a spus: nu e adevărat ce vedeți în filmele hollywoodiene, președintele Statelor Unite e un om al mâinilor, el are butonul, are valiza și dacă apasă pe un buton zboară rachete și soarta lumii se schimbă. Nu, spune. Și Clinton a spus, vi-l citez aproape cuvânt cu cuvânt: președintele Statelor Unite nu are cu adevărat putere decât asupra limbii engleze. Cu ajutorul limbii și a cuvintelor, el convinge, comandă, după caz și așa mai departe. Asta a fost valabil, vedeți, la sfârșitul secolului XVIII, probabil până în anii 90, până la generația lui Bill Clinton. Deja din anii 80,
tipul de media și de domnia mediei și mai ales media audiovizuală, deci televiziunile, pe scurt, au schimbat radical această donă. Televiziunile nu mai dau discursuri. Nici o televiziune n-ar avea astăzi răbdarea, luați un discurs al lui Maiorescu, are edițiile standard, unele au și 25 de pagini, deci putem bănui că durau unele dintre ele vreo oră jumate. Închipuiți-vă o televiziune care l-ar da azi pe Titu Maiorescu vorbind o oră și jumătate. Nu-l mai dă nimeni, că vorba aia vine DNA-ul nu știu unde, mai dă un îngheț în partea și tăiem imediat pe Maiorescu, că ne ducem la lucruri mai interesante. Un accident, 7 morți. Nu își mai permite nicio televiziune să-l dea nici măcar pe Obama o oră și jumătate vorbind. Nu? Totul se schimbă. Sunt mulți, nu au devenit celebri în cultura noastră politică recentă, sunt mulți pixeli pe ecranul de televiziune, nu? Și toți trebuie să vibreze în permanent, altfel pierzi audiența. Nu? Dacă tu îl ții pe Titu Maiorescu o oră jumate să țină discursul, îți scade audiența. Celelalte televiziuni care transmit de la accidente, de la inundații, de la așa, vor avea multă reclamă, multă publicitate și așa. Deci, simplificând lucrurile. Cu alte cuvinte, și carierele politice se fac altfel. Ierarhiile politice, cazul cel mai celebru e a Partidului Laburist Britanic, care a fost cu adevărat condus multă vreme în opoziție, sub ultimii ani ai lui Thatcher și primii ani ai lui John Major, de Gordon Brown. Numai că Gordon Brown, care era creierul, l-ați văzut, a fost și el apucat să fie 2 ani prim-ministru, nu e un personaj telegenic. Nu arată nici bine, e și morocănos, e și scoțian, ceea ce e și mai grav în Marea Britanie, cum sunt la noi bancuri cu olteni, în Marea Britanie sunt bancurile cu scoțieni, adică cei mai răi. Când vrei să râzi de cineva, râzi un scoțian. Deci au o reputație foarte proastă. Deci Partidul Laburist avea mari probleme cu acest lider al lui. Și atunci au făcut acest aranjament, că a stat cineva la masă și a decis într-un sfert de oră, dar într-un proces care a durat 1 an de zile, s-a considerat că mai bine rămâne Gordon pe locul 2 și locul 1 ia Tony Blair, care e băiat frumos, telegenic, blond, ochi albaștri, amândoi ochii, Gordon Brown are un ochi, și care vorbește bine, e fermecător, numai când îți zâmbește, se zdrobesc inimile doamnelor. Și acum, dacă vă dați seama, când era el tânăr, în 96, când laburiștii au câștigat după 16 ani de guvernare conservatoare. Nu? Și atunci vezi deja cum inclusiv raporturile de putere într-un partid se modifică. Pentru că, evident, Tony Blair a ajuns prim-ministru. N-a mai acceptat să facă exact sub dictarea lui Gordon Brown tot ce îi spune și a vrut să fie prim-ministru. Și atunci, sigur că s-a creat acest conflict surd între ei, care a durat 10 ani, după care mult. I-au luat 10 ani totuși lui Gordon să-l scoată pe Tony și de la Downing Street și de la partid, ca să ajungă și el prim-ministru, unde trebuia să fie de la început, că el era mintea partidului, el făcuse politicile publice, New Labour, el era de fapt ideologul New Labour. Ăsta fiind Gordon Brown, un fel de wunderkind, care și-a dat doctoratul la 18 ani, licența la 16 ani, la Universitatea din Edinburgh, așa, un copil absolut genial. Bun. Deci asta e foarte important acum, televiziunea. Din păcate, televiziunile produc efecte colaterale, deci această aplatizare a politica nu mai are dimensiuni. Nu, gândiți-vă, și termin, îmi cer scuze, deja prea mult, gândiți-vă la lucruri care nu se mai întâmplă nicăieri în lume. Gândiți-vă la 1959, vara lui 1959. Toți șefii
SPD-ului german, se închid, 8 zile au stat într-un hotel din Bad Godesberg, erau 40 de mandarini ai partidului, se închid toți într-un hotel la Bad Godesberg, mănâncă, beau cafele, fumează tone de țigări, pe vremea aia se fuma, era corect politic, nu e acum, și după deliberări, înfruntări, țipete, discuții, SPD-ul adoptă economia socială de piață, inventată de Ludwig Erhard, deci de CDU, renunță la marxism și așa mai departe. Și intră în sistemul care peste câțiva ani, 6 ani, 7 ani de fapt, îi vor duce la cancelarie cu Willy Brandt. Nu? Deci vă dați seama, așa ne vedem manualele în politică, deliberare. Conducerea unui partid, 40 de oameni, stă, se închide, nu ca la alegerea unui papă, și zidesc, toți stau acolo și creează noul partid, noua orientare și așa mai departe. Sau dezbaterile parlamentare. E suficient să vedem cum erau dezbaterile parlamentare, chiar și în anii 30 în România, aprinse, inteligente, cu poziții în care oamenii, la sfârșitul zilei, unii dintre ei chiar conveneau că oponentul a avut dreptate pe unele argumente. Deliberare. Acum nu mai există nici în partide de deliberare. Nu vorbesc de partide românești, vorbesc în general. Nu mai există deliberare în partide, nu mai există deliberare în parlamente. Peste tot are loc ceea ce se numește prezidențializarea politicii. Că politica se face la vârf și termenul de prezidențializare a apărut, culmea, pare un paradox la prima vedere, a apărut în Marea Britanie pentru Tony Blair. Tony Blair a ajuns în ultimii săi 3 ani de mandat să nu mai întrunească cabinetul. Cabinetul britanic, care nici măcar nu-i tot guvernul britanic, ci un număr select, cei mai importanți miniștri, interne, externe, finanțe, apărare, nu știu ce. Deci 3 ani de zile nu s-a mai întrunit cabinetul britanic. Directorul de cabinet al lui Tony Blair îi suna pe miniștri și spunea: Tony a decis. Face asta, face asta, face asta. Deci, vedeți, guvernele nu mai deliberează, partidele nu mai deliberează, parlamentele nu mai deliberează. Unde se iau decizii? E o problemă în care nu avem timp acum să o discutăm, care e foarte complicată. Nu? Vă dau un exemplu sugestiv și cu asta chiar închei. Nu? Când pe 6 mai 2010 Traian Băsescu iese, îi spune: am decis. A început cuvântarea cu aceste cuvinte. Ce decisese el? Nu înțelegem dacă am decis, era persoana întâi. Eu am decis sau noi am decis? Noi, cine exact? O decizie care a distribuit de altfel în termeni constituționali, să o ia guvernul, nu președinte. Și am decis, știți, tăierea salariilor, pensiilor. Ministrul de Finanțe de atunci, Sebastian Vlădescu, ne spune într-un interviu din septembrie același an că decizia a fost luată de un grup de 6 persoane. Băsescu era una dintre ele, el însuși, înțelegem, care a fost a doua. Nu ne-a spus nici până azi, sau cel puțin nu public, poate că oameni care știu, eu n-am aflat, nefiind o informație publică, cine erau ceilalți 4. Singurul lucru care l-a spus Vlădescu la o întrebare a unui ziarist, că printre cei 4 nu era și primul ministru de atunci, Emil Boc. Păi era Băsescu, ministrul de Finanțe și încă 4 cetățeni care au luat această decizie, vedeți cât de importantă, care a avut efecte, urma să aibă efecte și asupra pensionarilor, nu? Că și pensiile au avut efecte asupra angajaților. Deci, vedeți, decizie care nu-i luată în Parlament, nu-i luată în ședință de guvern, deliberare, nu-i luată într-un partid. Deliberare la vârful partidului, înfruntare, facem așa, facem pe dincolo și, mă rog, după o săptămână și multe pachete de țigări, se ajunge la consens, la idee. Nu? Și peste tot se iau deciziile așa. În aceste grupuri mici de persoane insularizate, care în general sunt cercuri de afaceri, probabil că